Salutare, oameni superbi și cu gust superior la videouri YouTube. Și uite că am ajuns la ultima și cea de-a treia parte din cartea Psihologia banilor de Morgan Housel. Iar dacă nu ați văzut primele două părți, le găsiți la mine pe canal. Punctul 16 vorbește despre crize și bulele financiare și mentalitatea care le creează. Autorul spune: nu cred că vom putea vreodată explica pe deplin de ce apar bulele financiare. Este ca și cum mă întreba de ce apar războaiele. Există aproape întotdeauna mai multe motive, multe dintre ele conflictuale și toate controversate. Ca și atunci când X număr de bărboși au schimbat destinația avionilor cu sala de conferință a unor firme de finanțe, care a pornit un război cu o țară care, din păcate pentru ei, a avut rezerve mari de petrol. Morgan spune că unul dintre motivele pentru care acestea se întâmplă este că investitorii foarte des iau semnale de la ceilalți investitori care au un alt plan decât ei. Există o idee în finanțe care pare inocentă, dar poate cauza pagube incalculabile. Este vorba despre faptul că activele au un preț rațional într-o lume în care investitorii au obiective și orizonturi de timp diferite. De exemplu, vrei să investești pe termen scurt, atunci probabil ai un alt plan și vrei să cumperi mai ieftin decât dacă spui că ai 30 de ani vreme, atunci s-ar putea să nu te intereseze prea mult prețul, pentru că tu știi că va crește în valoare, pentru că lumea este într-o continuă dezvoltare spre bine. Oamenii în general încearcă să se îmbunătățească și devin tot mai eficienți pe măsură ce găsesc soluții la problemele anterioare. Gândește-te doar cât au schimbat telefoanele și internetul afacerile și încă cine știe ce mai urmează. Bulele nu se referă atât de mult la creșterea evaluărilor acestor firme, ci acesta este doar un simptom de la altceva, și anume că orizonturile de timp se micșorează pe măsură ce mai mulți investitori pe termen scurt intră în teren pentru a profita. Ce aștept să facă oamenii atunci când momentul creează un potențial mare de rentabilitate pe termen scurt? Să stea pe tușă și să privească cum alții fac bani? Să bagă ca musca în lapte. Lumea fuge după profituri. Multe decizii de finanțare și investiții se bazează pe urmărirea a ceea ce fac alți oameni, fie prin imitarea lor, fie parind împotriva lor. Chiar dacă cineva îți dă un sfat, acea persoană nu știe cine ești tu. Poate că ești un puștan care investește doar din hobby. Poate ești o văduvă bătrână cu buget limitat. Sau ești un administrator de fonduri de investiții care vrea să facă doar rebalansarea portofoliului. Fiecare dintre aceste posibile persoane are un alt plan și alte priorități. E clar că fiecare vede lumea prin lentila proprie. Doar pentru că ție ți se pare ceva extrem de scump, nu va fi neapărat la fel pentru cineva care are și WC-ul din aur. Citat de la autor: deși vedem câți bani cheltuiesc alți oameni pe mașini, case, haine, vacanțe, nu ajungem să le vedem obiectivele, grijile și aspirațiile lor. Un tânăr avocat care dorește să fie partener la o firmă de avocatură de prestigiu trebuie să păstreze un aspect de care un scriitor ca mine, care poate lucra în pantaloni de training, nu are nevoie. Dar când achizițiile lui influențează obișnuințele de cheltuială, ajung pe o cale potențială de dezamăgire, pentru că îmi cheltui banii fără beneficiile în carieră pe care acesta le primește. S-ar putea să avem stiluri asemănătoare, dar jucăm jocuri diferite. Mi-au trebuit ani buni să-mi dau seama de asta. 17. Seducția pesimismului. Optimismul sună ca și cum un vânzător care încearcă să-ți vândă ceva, iar pesimismul sună ca și cum cineva ar încerca să te ajute. Citat de Deirdre McCloskey: pentru motive pe care nu le-am înțeles niciodată, oamenilor le place să audă că întreaga lume se îndreaptă spre iad. Optimismul este cel mai bun pariu pentru majoritatea oamenilor, deoarece lumea tinde de cele mai multe ori să se îmbunătățească pentru majoritatea oamenilor. Dar pesimismul deține un loc special în inimile noastre. Nu numai că pesimismul este mai frecvent decât optimismul, dar de asemenea sună și mai inteligent. Este captivant din punct de vedere intelectual și se acordă mai multă atenție decât optimismului, care de adeseori este privit ca și ignorând riscul.
Spune cuiva că totul va fi grozav și probabil că o să ridice din numeri și o să-ți ofere un ochi sceptic. Spune cuiva că este în pericol și îi ai atenția completă. Dacă o persoană inteligentă îmi spune de acțiuni ale căror valoare va crește de 10 ori în anul următor, voi crede că are ceva cu capul. Dacă îmi spune că acțiunile unei firme pe care o dețin este pe cale să se prăbușească pentru că există o fraudă contabilă, mă uit la el de parcă ar fi un platou de mici și bere după ce am postit 2 zile cu apă și pâine. Când îți dai seama cât se dezvoltă oamenii pe parcursul unei vieți, de la creșterea economică, progrese medicale, câștigurile pieței bursiere și tehnologii, ați crede că optimismul ar trebui să câștige mai multă atenție decât pesimismul. Și totuși, farmecul intelectual al pesimismului este cunoscut de veacuri. John Stuart Mill a scris în anii 1840: am observat că nu omul care speră când alții disperă, ci omul care disperă când alții speră este considerat de mare clasă de persoane ca fiind un om înțelept și demn de apreciat. Există motive întemeiate pentru care pesimismul este seducător atunci când te ocupi de bani. Este bine să știi aceste motive ca să te asiguri că nu le exagerezi. O parte este instinct și este inevitabil. Kahneman spune că aversiunea asimetrică la pierdere este un scut din evoluție. El spune: atunci când sunt comparate direct, pierderile au o pondere mai puternică decât câștigurile. Această asimetrie între puterea așteptărilor pozitive și negative are o istorie evolutivă. Organismele care tratează amenințările ca fiind mai urgente decât oportunitățile au șanse mult mai mari de a supraviețui și de a se reproduce. Sau există oameni ca și amantul ăsta. Există 2 subiecte principale care vă vor afecta viața, indiferent dacă vă interesează sau nu: banii și sănătatea. În timp ce problemele de sănătate tind să fie individuale, problemele legate de bani sunt mai sistemice. Într-un sistem conectat în care deciziile unei persoane pot afecta pe toți ceilalți, este de înțeles de ce riscurile financiare câștigă atenția și atrag atenția în mod în care alte subiecte nu pot. Există o lege de fier în economie: circumstanțele extrem de bune și extrem de rele persistă rareori, deoarece cererea și oferta se adaptează în moduri greu de prezis. Progresul se întâmplă prea încet pentru a observa, dar eșecurile se întâmplă prea repede pentru a fi ignorate. Există o mulțime de tragedii peste noapte și rare ori există miracole peste noapte. Creșterea este determinată de compunere, care necesită întotdeauna timp. Dar, în schimb, distrugerea este determinată de puncte unice de eșec care se pot întâmpla în câteva secunde. Este mai ușor să creezi o poveste în jurul pesimismului, deoarece piesele poveștii tind să fie mai proaspete și mai recente. În schimb, narațiunile optimiste necesită o analiză a istoriei și a dezvoltării pe care oamenii au tendința să le uite și au nevoie de mai mult efort pentru a pune aceste povești împreună. La bursă, o scădere de 40%, care durează 6 luni, va porni anchete unul peste altul, dar o creștere în valoare de 140% care durează 6 ani poate trece teoretic neobservat. Carierele care au durat ani de zile să fie construite pot fi dărâmate cu un singur e-mail. Ce știu eu, poate vrei să trimiți o poză la prietena ta și o trimiți la toată firma. Poate de aceea este atât de seducător pesimismul. Așteptarea ca lucrurile să fie rele este cel mai bun mod de a fi plăcut surprinși atunci când nu sunt, ceea ce, în mod ironic, este ceva pentru care să fim optimiști. Următorul punct este spargerea butonului de like pentru algoritmul YouTube. Numărul 18, intitulat Atunci când ai crede totul. În 2007 s-a spus o poveste despre stabilitatea prețurilor, prudența bancherilor și capacitatea piețelor financiare de a preciza cu exactitate riscul prețului. În 2009 am încetat să mai credem această poveste. Acesta este singurul lucru care s-a schimbat, dar a făcut toată diferența. Odată ce narațiunea că prețurile locuințelor vor continua să crească s-a spart,
neplăcerile ipotecare au crescut. Apoi băncile au început să piardă bani, apoi acesta a redus împrumuturile către alte întreprinderi, ceea ce a condus la șomaj, ceea ce a dus la mai puține cheltuieli, ceea ce a dus la și mai mult șomaj. Poveștile sunt de departe cea mai puternică forță din economie. Ele sunt combustibilul care poate să lăsa părțile tangibile ale economiei să funcționeze sau frâna care ne împiedică capacitățile. La nivel personal, trebuie să ții cont că într-o lume bazată pe poveste, atunci când îți administrezi banii, cu cât dorești mai mult ca ceva să fie adevărat, cu atât este mai probabil să creezi o poveste care supraestimează șansele ca aceasta să fie adevărată. Există multe lucruri în viață pe care le credem că sunt adevărate pentru că vrem cu disperare să fie adevărate. Autorul numește aceste lucruri ficțiuni atrăgătoare. Ele au un impact mare asupra modului în care ne gândim la bani și în special investițiile și economia. O ficțiune atrăgătoare se întâmplă atunci când ești inteligent și vrei să găsești soluții, dar se confruntă cu o combinație de control limitat și mize mari. Și acestea sunt extrem de puternice și te pot face să crezi aproape orice. Problema este că spectatorii nu pot sau nu calibrează cotele mici, să zicem cu o șansă de 1%. Mulți își asumă credința fermă că ceea ce vor ei să fie adevărat este fără îndoială adevărat. Dar fac asta doar pentru că există posibilitatea unui rezultat uriaș. Și aici, să vă dau un exemplu, luăm situația cu Bernie Madoff, de exemplu. Bernie Madoff, un nume foarte cunoscut pe Wall Street, a făcut o schemă Ponzi și aceasta ar fi trebuit să fi fost evidentă. El a raportat randamente care nu au variat niciodată, au fost auditate de către o firmă de contabilitate relativ necunoscut și a refuzat să ofere informații cu privire la modul în care au fost realizate aceste profituri. Cu toate acestea, Madoff a strâns miliarde de dolari de la unii dintre cei mai sofisticați investitori din lume pentru că a spus o poveste bună pe care oamenii au vrut să o creadă. Toată lumea are o viziune incompletă despre lume, dar formăm o narațiune completă pentru a umple golurile. Dacă nu ai o imagine completă, nu încerca de la sine să umple aceste goluri ca și un copil, ci pune un pic de efort și caută din surse exterioare să umple aceste goluri ca să ai o imagine clară despre acel subiect. De multe ori când planificăm, ne concentrăm asupra ceea ce vrem să facem și ceea ce putem face și neglijăm planurile și abilitățile altora, ale căror decizii ne-ar putea influența planul. La punctul 19, autorul repetă toate lecțiile pe care le-a învățat din punctele anterioare. Dar fiindcă aveți videourile mele la dispoziție, putem să sărim la următorul punct. Numărul 20 și ultimul punct din carte se numește mărturisiri. La acest punct îmi place Charlie Munger, care zice: nu am intenția să fiu bogat, voiam doar să fiu independent. Putem lăsa bogat la o parte, dar independența a fost mereu ținta financiară personală. Urmărirea celor mai mari randamente sau valorificarea activelor mele pentru a trăi cea mai luxoasă viață nu prea mă interesează. Ambele arată ca jocuri pe care oamenii le fac pentru a-și impresiona prietenii și ambele au riscuri ascunse. Cel mai mult vreau doar să mă trezesc în fiecare zi știind că familia mea poate să facă ceea ce vrem în propriile condiții. Fiecare decizie financiară pe care o luăm se învârte în jurul acestui obiectiv. Pe urmă, autorul povestește despre povestea tatălui său, care a devenit doctor la 40 de ani, a lucrat vreo 20 de ani la secția intensivă, pe urmă a spus: a fost de ajuns, așa că s-a oprit și s-a mutat în următoarea fază a vieții lui. În concluzie, a te putea trezi într-o dimineață și a schimba ceea ce faci în funcție de propriile condiții pare a fi mama tuturor obiectivelor financiare. Doar pentru că te oprești nu înseamnă că stai neputincios pe tușă și aștepți să vină scheletul cu cosa, ci poți să lucrezi la proiectele tale pentru care ai o pasiune. Dacă aș ajunge și eu într-o bună zi liber financiar, eu probabil că aș continua să fac aceste videouri pentru voi, pentru că sunt o mică pasiune de-a mea, le fac cu tot dragul și dacă mai este șansa ca câțiva dintre voi să mai scoateți câte ceva de valoare din aceste materiale, mă bucură enorm de mult și mă motivează și mai tare ca să fac aceste materiale.
Dacă v-a plăcut acest material, dați un like, dați un share, dați un subscribe la canal, ca în momentul în care am materiale noi să fiți anunțați. Și mulțumesc pentru atenție și o zi mirifică vă doresc!